Salutare tuturor, sunt Roberto și bun venit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Minecraft, ca de sigur, Minecraft mereu cu Minecraft. Să-i placă și lui Vanessa și lui Ștefania pentru că filmează Minecraft. Ok, fraților, să filmez Minecraft. O să mișcăm scara de data aceasta. Îmi pare rău pentru că îmi se aude așa tare, pentru că sunt chiar lângă televizor. Vrem, frate, bagă-mi filmează și m-a nebunit cei de la școală. Filmează Minecraft. Și fraților, să filmez. O să revin când o să se încarce. Ok, fraților, nu merge start. O să mergem pe mapa noastră. Și de mine. Bă. Am cât să... Ok, aveam niște poțiuni, le-am de toate în fire pe... Vă place, nu vă place. Poate ce-am găuri în casă. O să mă dau pe creativ. Pentru că am... Dacă nu știți cum se face, să aveți game mode, să aveți fanboy, dați pe create ăsta și dați atât. Urmă dai așa, încă o dată. Și acum arătăm, puteți să vă băgați când vă pare anul. Aoleu. Să filmăm vreo 20 de minute. Un minut. 2 minute, așa. Și încă o dată. Ok, acum, cred că o să... Da, mergem acum. O să băgăm game mode. Pe 1. Ce am aici? Unde este geamul? Ați văzut geamul? Nu l-am văzut. What the fuck? Ok. Ne reparăm că unii n-are spargere în casă. Ok, haideți să ne dăm înapoi pe asta. Came mode ăsta, așa că avem aici. What the fuck? Came mode ăsta și băgăm direct 0. Așa. Să vă las linkul de la Vanessa în descriere, dar o să-l vi las. După ce terminăm filmarea, nu știu când o să postez episodul ăsta, cred că azi, da. O să-l postez azi, pentru că mâine nu pot, trebuie să plec, trebuie să mă duc pe undeva până prin parc, niște băieți. Și trebuie să facem acolo, să mergem în parc, ne jucăm, nu știu, ne jucăm în fotbal. Acolo cu niște băieți, Mariano, Emi, o grămadă. Și avem un teren aici, cu Orleanu. Ce stres! Headshot! De bine, da? Mamă! Mamă, dar cu sor, bă! Uite, fii atent că sar tot ăsta! Vedeți? Fii atent că sar acum! Din viața nouă!
Da, eu uite cărbuțura și cu mâna spar, fii atent. Fii atent aici. Și să spargeți și voi așa, dacă o târnă copul. Și cum dau târnă copul. Mă, cu ăsta. Unde mă să dau niște copaci? Bă, am pierdut gata, nu. Bă, nu vreau să pierd ușoarele. Și vă rog frumos și ca să uite, uitați și vă uitați. Și o să vă las link-ul lui Vanessa în descriere, pentru că nu vi l-am lăsat și am uitat, sunt un prost, băiatul meu. Și o să vi las în descriere, acum. Și să mă vă rog frumos. Vă vreau să fac și pe a doua, pentru că n-am. Am filmat 5 filmăm 1 minut. Și o să încheiem. Bă, da, ceva. Aoleu, dar n-am. Ia fiți atenți. Aici. Slash game mode. Fiți atenți aici. Mamă, 7 minute! Mai filmăm 1 minut și cu asta basta, hai să încheiem. Bă, da, ceva, frate. N-am. Vreau să văd dacă am Anvil, dar n-am. O să punem și un Anvil, o să-l fără mâncare, că... Sau? Bă, n-am ce să dau. Bă, nu să ce-am să ne trebuie. Armura, fiindcă... Nu. Mai filmăm, gata. O să închei și episodul acesta. Game mode este așa, game mode 0. Și o să vă spun pentru a voi un like, să subscribe și să mă lăsați și mie niște provocări nebune. Pa, pa!